Salutare din Vietnam! Am schimbat locația, am plecat din Ho Chi Minh și am ajuns în Dalat. E o stațiune într-o zonă montană. Suntem la 1500 de metri altitudine. E foarte fain. E foarte fain că e răcoare. Și am ajuns aici cu un autocar. A fost prima noastră experiență cu un sleeper bus. Așa arată un sleeper bus în Vietnam. Sunt două locuri, unul sus, unul jos. Eu sunt pe mijloc, mai sunt și pe partea asta, deci sunt 3 rânduri. Da. Poți să-ți tragi perdeluța ca să ai intimitate. Da, complet. Adică și într-o parte și în alta. Sunt foarte curate autocarele. Ideea e doar că pentru Laos, spre exemplu, e foarte scurt. Da, nu are chiar cam 1,75, cred că. Eu, dacă mă întind, sunt la limită și am 60. 1,60 aproape. Mai primești și o păturică din asta, pentru că e aer condiționat foarte tare și ți se face frig. Da, e nevoie. Da. Mai ai aici o priză USB, una USB-C, un cuier. Îți dau apă și te descalzi când urci. Da, da. Și după când cobori la pauză, îți dau ei șlapi. Ca să poți să mergi la baie, să nu mai trebuiască să-ți iei încălțările, pentru că ți le pui într-o pungă și nu le mai scoți până n-ai coborât de tot din el. E destul de confortabil, doar că e ciudat să stai așa de mult timp întins, mai ales pe zi. Da, poți să dormi dacă vrei. Poți să și ridici spătarul, nu? Da. Tu ți l-ai ridicat acum, nu? Mai mult se poate. Și de aici, de la butoanele astea, mai poți să-ți ridici aici. Să fie așa ca la șezlong. Dacă mă întind, sunt exact cât. Deci, Și are și perdeluța acolo. da, mai am aici încă una, dar am vrut să te văd măcar pe tine. În partea asta am închis. Mai este o tanti aici. Și Da, mai da. ai aici o etajeră unde îți mai pui niște lucruri. Da, da, poți să pui acolo apă. Și am făcut pauză, te-am oprit. Nu înțeleg de ce dau atât de mult aer. E bine că măcar nu stau cu capul aici, știi că stau aici. Atunci se duce. Deci aia e pătură. Da. Nu mă mai zic nimic, că nu știu dacă m-au zis de la aerul ăsta condiționat. Drumul a durat 8 ore. A fost confortabil. Atât doar că nu mi-aș mai lua pat sus și pe mijloc. Pentru că la fiecare curbă eu aveam impresia că o să cad în stânga sau în dreapta. Deci aș mai merge cu sleeper bus-ul, doar că mi-aș lua pat jos. Și poate la geam, la unul dintre geamuri. Pentru că ați văzut că sunt 3 rânduri. Oricum nu prea sunt alte variante. Adică doar microbuze sau autocare de tip sleeper bus. Nu prea găsești autocare în acelea clasice în care doar stai pe scaun. Da, chiar dacă vrei să călătorești pe timp de zi, nu prea găsești autocare cu scaune normale, doar cu paturi. După cum vă spuneam, am ajuns în Dalat, ne-am cazat la un hotel. Ne-am cazat la hotel pentru că nu am găsit un apartament, cum preferăm de regulă. Bine, sunt, doar că sunt destul de departe de centru, adică în zonele mai Da. sus, așa pe dealul cu munte și sunt mai scumpe, undeva la 60-70 de euro pe noapte. Noi aici plătim 11 euro pe noapte, adică undeva la 55 de lei și e foarte ok, foarte curată camera. Da, mi-am prins o ofertă pe Booking, pentru că camera era undeva la 30 de euro. Aici e frumos, doar că, fiind sezon ploios, cam mai și plouă. Da, e sezonul umed și a plouat zilnic. Acum am prins o zi mai frumoasă. După cum se poate vedea, orașul e mult mai aerisit. Nu mai e traficul din Ho Chi Minh. Sunt și aici scutere și motociclete, dar nu se compară cu ce era în Ho Chi Minh. Și în mijlocul orașului e lacul ăsta. Motivul principal pentru care am vrut să venim aici e temperatura.
Pe zi sunt între 24 și 26 de grade, iar noaptea temperatura scade până la vreo 16-17 grade. Da, și chiar dacă e soare, bate vântul și se simte foarte... E foarte fain, confortabil. e ceva deosebit să nu mai transpirăm, să nu mai curgă apele pe noi. Da, pentru că nu e meditate cum erau în zonele de delta sau de câmpie. Climatul de aici contrastează cu climatul tropical, care e în sudul și în centrul Vietnamului, pentru că suntem tot în aceeași zonă, dar având în vedere altitudinea, temperaturile sunt altele și orașul a fost supranumit orașul primăverii eterne. Mai în glumă, mai în serios, localnicii spun că într-o zi au 4 anotimpuri în Dalat. Dimineața au primăvară, la prânz vară, seara toamnă și noaptea iarnă. Dar nu e iarna aia pe care o știm noi. Orașul e o destinație turistică, dar mai mult la nivel național. Am văzut și multe autocare cu asiatici, dar turiști de pe alte continente, să zic așa, nu prea am văzut. Sunt, dar sunt cei care... puțini. Da, sunt cei care stau mai mult în Vietnam, adică Da. ori sunt expați care locuiesc aici pe termen mai lung, ori sunt travelers care stau câte 3-6 luni. Și care vin ca noi pentru răcoare. Da, și tocmai pentru că nu e așa turistic. Da. Adică nu e atât de, cum să zic, mare flux de turiști din pe alte continente. E destinația numărul 1 pentru luna de miere în rândul vietnamezilor. Sunt multe clădiri din perioada colonială în oraș. De fapt, francezii sunt cei care au pus bazele orașului. Au vrut aici, în zona montană, o stațiune, așa că în 1907 au deschis primul hotel. Ulterior au amenajat parcuri, bulevarde largi, terenuri de golf, vile, case, școli și nimic industrial. Și asta se vede și azi, pentru că orașul încă are un farmec aparte și nu seamănă cu ce am văzut în Vietnam până acum. De fapt, când ne plimbăm pe stradă, nici nu aș zice că suntem în Vietnam. Da, unii spun că Dalat e o mică Elveție în Vietnam, pentru că are un aspect care nu seamănă cu Vietnamul ca arhitectură și zona, fiind în zonă montană și cu multă pădure împrejur. Da, de pe geamul de la hotel vedem o parte din oraș și sunt foarte multe vile în jur. E și un liceu pe care îl vedem tot de la hotel. E tot din perioada colonială, e un liceu deschis în 1927. Acolo învățau copiii francezilor și ulterior și copiii vietnamezilor din clasa superioară. Iar astăzi este colegiul pedagogic din Dalat. Deci și după aproape 100 de ani, acolo încă funcționează o școală. Atmosfera e liniștită. În prima parte a zilei e trafic, dar seara cumva toată lumea se relaxează pentru că nu mai merg care încotro pe la joburi. Se plimbă oamenii cu hidrobicicleta, sunt mulți turiști veniți aici, și vietnamezi, dar și asiatici în general. Să te plimbi cu hidrobicicleta e undeva la 12 lei pe oră. Da, cam așa. Da. Da, deci undeva la $3. Da. Mai sunt și mașinuțele alea pe care le poți închiria sau îți iei tur cu ele. Tur, nu le închiriezi tu. Da, și care îți fac turul orașului. Da, și autocar din acela suspendat, etajat cu... Da, cam cum vedem în multe orașe. Da, atmosfera e plăcută, pentru că, deși nu e un oraș foarte mare, nu e niciun oraș unde să nu ai ce face și unde să nu găsești... Da, e plin de restaurante, terase, cafenele.
Da, asta zic că încă s-a păstrat ideea asta de stațiune. Încă e stațiune, sunt foarte multe unități de cazare, hoteluri, restaurante, cafenele, cofetării. Uitați-vă câte hortensii sunt aici. N-am văzut niciodată așa de multe într-un loc. Nu sunt înflorite, de acum încolo o să înflorească, dar pot să-mi imaginez cum arată aici toată suprafața asta. Când e înflorit tot. Să nu credeți că tot orașul arată ca o mică Elveție. După ce urci în partea de sus a orașului, găsești din nou cablurile nodate pe stâlpi, clădiri similare cu ce am văzut în Ho Chi Minh. Specificul vietnamez încă se păstrează. Asta e piața centrală din Dalat. E o formă circulară. De jur împrejur sunt florării. Și în interior, în clădirea asta, e piața propriu-zisă. Din ce vedem, cam toate tarabele vând cam același lucru. În mare parte fructe uscate și legume uscate, făcute așa, pe post de snack, chips, ceaiuri. Prețurile sunt afișate. Dar da, în mare parte fructe uscate. Ăsta e jackfruit deshidratat. Și de multe ori poți să guști, pentru că nu prea poți să-ți dai seama dacă e dulce sau sărat. Îți scrie în engleză pe pungi. Da, dacă și cartofi dulce. Chipsul de cartofi, sunt cartofi dulci, practic. Da, noi ne-am luat zilele trecute din astea și alea sunt sărate. Dar dacă ți-ai de astea, de exemplu, sunt dulci și nu m-aș fi așteptat. Dar ți se dă să guști înainte și atunci poți să îți dai seama dacă vrei să cumperi sau nu. E aglomerat pe aici. E în general o piață turistică, pentru că vin aici turiștii. Uite și caju. Uite, goji. Da, da. Ai trecut prețul, nu? 30 de 100 de grame. Da, 30 de mii, adică 6 lei 100 de grame. Păi da, cam ca și în România, 60 de lei Și kilograme. de asta caju 320. Cu cât am luat din Ho Chi Minh? 350. Tot Tot luăm de și noi acolo. de aici. 300 grams. Păi îți dă să guști, ca să fii sigur că îți place. Da, știam. Păi știu că știai cum e, dar Mai mâncat. așa fac, ei dau să guști. Căpșunile alea confiate, sau cum sunt ele uscate, deshidratate, 70 de mii. Deci, cam 14 lei kilogram. Dar cam aceleași lucruri sunt la toate tarabele. Da. Și am văzut că mai lasă la preț, adică dacă văd că nu ești hotărât, mai scad. Ce mai iei? Este E bun prețul? la jumătate față de supermarket. Ah, Cam ok. undeva la 60 de lei kilogram, 65. Ok. Come on. Uite, nuci de macadamia. Da. Nici nu știam că arată așa. Nu trebuie să scrie și în engleză aici, da? Da, da. La unele tarabe mai scrie, ca să Da, știi puțin. ce cumperi.
Da, și cu cartoful dulce, cu suc așa. Da, asta e cartof dulce, mai înainte ne-a zis. Da, și se pare că nu are zahăr. Nu știu ce să zic. Bine, astea da, fructele astea care sunt foarte dulci, cum e și Legume și astea au, mango. dați seama. Mango, cartoful dulce și persicele alea cred că doar sunt deshidratate, adică nu sunt confiate, nu au zahăr, da. Restul nu știu ce să zic. Astea sunt persici ceva. Da, cred că da. Și tot felul de sucuri, de fructe. Da, și frumos că au o grămadă de fructe și semințe. Și știi ce am văzut? Cireșe. Cireșe, ca vișine. Cireșe, cred că sunt foarte mari. Da, da. Am văzut cireș aici. Hello. Hello! Am văzut aici cireș. Cireș și struguri ale tanti. Struguri, da, știu că sunt. Hello. Hello! Da, vezi, ăștia sunt vânzători ambulanți. Grapes? Poftim? Nu cred că struguri. Nu cred că struguri, că arată thank you. diferit. Grapes? Nu înțelege. No grapes. No grapes, nu struguri. Da, arată diferit. Nu. Astea Uite sunt aici, curmale. Drăguțe, nu știu ce sunt astea. Curmale. Curmale, da, da, da. Da, pentru că am citit că aici fiind condițiile astea climatice, se cultivă multe fructe și legume care se cultivă de regulă în zona temperată, să zic, sau la altitudine. Au multe plantații cu varză, conopidă, ceai, cafea, curmale. Da, interesant să ai atâtea fructe și legume și o diversitate într-un singur loc. Și de aici pleacă în tot Vietnamul, pentru că nu în toată țara se pot cultiva. Cât era kilogramul de cireșe? Undeva la 70 de lei, cam așa. Dacă am Mamă. sau mai, da, cam așa. Oare le cumpără cineva? Adică cred și că la da, noi da. sunt foarte scumpe, dar totuși în Vietnam. Da, dar nu sunt foarte multe, adică nu au, n-am văzut să aibă Da, așa n-au cum- cantități mari. Da, cum sunt banane sau alte chestii. Și dacă nu mai aici se produc, poate în zona asta, dai seama că e ceva... Da, poate. Erau mari, arătau Bine, bine. nu știu sigur dacă sunt produse aici. Da, am văzut undeva cireș, Da? copacul, da, Copacul? pom. Era micuț, dar l-am văzut pe drum, pe marginea drumului. Partea asta din spatele pieței e zona cu fructe și legume și acolo sunt tot felul de... Dar nu e așa de mult cum Nu e în mare alte piețe. zona, da, cu fructe și legume, dar sunt doamnele care stau pe jos, au fructele și legumele în tăvițe din alea de lemn și Bine, arată poate nu- frumușel. Poate nu e sezonul. Da, nu știu. De exemplu, și mango e mai scump decât în oraș, decât în Ho Chi Minh, de exemplu. Cât ai dat pe un mango? 6 lei, bine, era mare. Da, ai luat un mango mare, dar n-am văzut așa Cam mare. 9 lei kilogramul vine, dar na, în oraș era mai puțin. Vreo 7 lei, 6 lei parcă. Da, da. Bine, stațiune. Da, și asta și la munte. Nu crește mango poate aici. Da. Uite ce mașini. Că vorbești de stațiune. Cum stăm o săptămână în Dalat și nu avem mașină de spălat pentru că stăm la hotel, am venit la o spălătorie aici în oraș. La o e deja în interior, trebuie să vedem cât costă. Gata, am lăsat aia la spălătorie. Și am plătit, adică n-am plătit, că plătim când ne întoarcem, când ne luăm 7 lei, cam așa, 40.000 de toni. 7 lei 50, deci... Super, e frumos, nu mă așteptam. Da, păi zicea că până în 3 kg. Acum nu le-au cântărit, dar cam așa cred că erau. Am venit la gara din Dalat, care, din ce am văzut pe internet, e cea mai veche din Vietnam. Și la cea mai mare altitudine. Da, e tot din perioada colonială. Clădirea a fost proiectată de francezi și a fost inaugurată în 1938. Ea nu mai face parte din rețeaua feroviară națională, dar e un obiectiv turistic. Și mai circula un tren vechi, un tren istoric sau cum să zic, dar pe distanțe scurte, de vreo 7 km. Până Da. într-un sat aici la 7 km de Dalat
Dar asta tot în scop turistic. Da, Poți să că faci în o tren. plimbare cu trenul într-un singur oraș, deci doar pe ruta asta mai poți să mergi. Ca să vezi cum e trenul acela Oraș vechi sau și... sat e ăla. Sat, cred că. Și am plătit taxă de intrare ca să intrăm în gară. Ai simbolică, 5.000 de dongi, Da. aia e pentru 2 persoane undeva la 1,80 lei. Da, da. Deci doar simbolică taxa. Nu știu exact ce e în interior, o să vedem. Acolo ceva cafenea, văd că. Din 1938. Da. Wow, e tren din ăsta vechi, super vechi, n-am văzut niciodată așa vechi. Dar așa nu are foarte multe vagoane. Ah, drăguț. E chiar fain. Da. Și e foarte aglomerată gara. Nu ne-am Da, gândit că o să plin. fie atât de mulți turiști. Uite, în acolo- vagonul ăsta e amenajată cafenea. Da, și acolo locomotiva aia de cu abur, în față e așa, ca muzeu. Se urcă copiii în ea, dar nu mai funcționează, cred că. Așa arată interiorul gării. Și aici se vând suveniruri și produse pe care le-am mai găsit și în piața centrală. Dar ce îmi place mie e sala de așteptare. Sunt scaune vechi, fotografii vechi și e tot așa păstrat, în mare parte cum era atunci. Am întrebat la bilete și mai sunt locuri și pentru următorul tren cum ar veni peste, nu știu, 10 minute. Deci se pot lua și înainte, nu e chiar atât de aglomerat tot timpul. Doar că n-am înțeles dacă sunt locuri la, că în mod normal sunt 4 clase, să zic. Clase, da. Adică banchete de lemn, banchete de așa confortabile, cu ușa masa, cum să zic, cu burete, Da, tapizate. tapizate așa. Și VIP 1 și VIP 2, adică la VIP 1 sunt banchete cu măsuțe între și la Da, VIP da. 2 sunt scaune așa, cu spatele la geam. Și față în față. Da, și față în față. Da. Acum au zis că VIP 1 și VIP 2 ar mai fi disponibile, dar nu știu că celelalte vagoane erau închise, deci ar putea să nu mai vândă la banchetele alea de lemn. Și prețul e undeva la 20 de lei dus întors, deci undeva la 4, nu, 5, da, 4 euro dus întors. Nu e scump, doar că și distanța e scurtă. Jumătate de oră faci cu trenul. E doar așa de experiență. Da, și Dar- peisajul nu e chiar atât de mutat pe hartă, mai mult mergi printre clădiri și zone cu sere. Da, pentru că vă ziceam că se cultivă mult aici, având în vedere că e climatul ăsta și în oraș și în jurul orașului, zona mai periferică, sunt foarte multe sere. Da, doar pe hartă, că Da. altfel nu mi era plin de sere. Și nu era așa văzută pe dar mai mult printre clădiri. Și asta îi ziceam lui Lau că eu nu țin neapărat să merg cu trenul. Adică dacă nu aș fi putut să urc, Da, da. să văd cum arată în interior, aș fi fost tentată. Dar așa să merg doar până acolo ca să ne și întoarcem, nu știu. Așa, Da, și- biletul e foarte ieftin. Da, și jumătate de oră nu e mult. Asta e că dacă era o călătorie mai lungă și un peisaj mai interesant, doar că și plouă. S-a pus o ploaie din nou, torențială. Suntem obișnuiți, a plouat în fiecare zi. Da, așa că o să stăm în gară până se mai oprește. Aici se vând ponceuri și umbrele la ordinea zilei. Cum Da, cum începe începe ploaia, ploaia, este cineva, da, cu ponceuri și cu umbrele pe stradă. Uite, aici poți să-ți faci portretul în creion. Asta face aici tipul. Sunt reușite.
S-a lăsat seara și s-a făcut și frigut. Dar nu e chiar seara târziu, abia ora 5, dar că pare seara din cauza că sunt norii foarte joși. Și aici se și întunecă foarte repede. La 6:30, gata, vezi, da. N-am mai purtat geaca asta de mult, adică tot am cu mine de când am plecat de acasă, dar n-am purtat-o niciodată. Ai purtat-o când ne ploua. Când ne-a prins pe noi ploaia încât să-mi iau geaca? În Sri Lanka și dacă ploua, eu stăteam așa. Dar tot nu e atât de frig cum lasă oamenii ăștia să creadă. Pentru că aici am văzut o nouă modă. Ei umblă cu șlapi și pantaloni scurți, cum umblă ei de obicei, dar seara și au căciulă din aia groasă, flaușată așa, cum sunt multe de vânzare pe aici, fulare de alea groase și geacă, pufaică din aia umflată. Da, aici am Adică nu e pentru asta. De când suntem în Dalat, toată săptămâna am mâncat la același restaurant. L-am găsit în prima zi și e mâncare super bună și ieftină. Am găsit multe variante fără carne și n-am mai căutat altul. E chiar în zona centrală și sunt foarte multe feluri de mâncare tradițională vietnameză. Și cum spuneam, pentru noi sunt foarte multe feluri de mâncare fără carne. Tofu, orez, noodles, foarte multe legume, supe. La prețuri foarte bune. Da, prețurile sunt foarte bune. Spre exemplu, ne-am luat felul ăsta de mâncare cu orez, legume, tofu, varză, ciuperci, care e 59.000 de dongi, adică Undeva la aproape 11 lei, să zicem. 11 lei un fel de mâncare și super ieftin. Există și mai ieftin de atât. Da, și orezul. De exemplu, orez aici cu usturoi, dar n-are usturoi, ciupi de ou, Da, fried rice. cam 6,50 lei porție. Și porție... Și e porție zdravă, adică să mănânci un fel de mâncare cu 8-10 lei e super ieftin. Da, cele care au carne de porc sau de vită sunt puțin mai mari prețuri, dar e normal. Că... Păi uite, hai să mai luăm un exemplu. Uite, stilul ăsta de hot pot, cum mănâncă ei, în care îți aduce oala cu supă și practic ți-o prepari tu. E pentru două persoane, într-adevăr, e 149.000. Asta înseamnă... Cam 24. Da, 24 de lei de acolo. Dar e pentru doi. Da. Deci asta e convenabil. Dacă e să ne uităm la felurile de mâncare cu carne, spre exemplu asta, care are vită și legume, 109. Da, 120 de lei. Deci ne-a venit mâncarea, vin două vase din astea, ca două tigăi de fontă, care sunt foarte încinse și cu legumele așa semi-crude, ca tu să ți le tot gătești, în funcție de cum îți place. La un moment dat se oprește, că se răcește și barbul ăsta. Și atunci poți să începi să mănânci. Eu am orez cu tofu și legume. Tu ai același lucru, doar că ai ou în loc de tofu, nu? Da. Aici e sos de soia cu ceva condimente. Da, ce fac eu e să amestec tot, inclusiv orezul, pun sos și e super bun. Trebuie să amesteci acum, cât e încins, ca să nu ți se ardă, știi? Da, pe omul meu încă nu-i făcut. Acum se face. Păi da, poți să le amesteci și tu. Deci până acum, cred că în Vietnam am mâncat cel mai ieftin. Și în Egipt. Ce să zic, să ții un fel din asta de mâncare care te ajunge, adică e super sățios. Cu 11 lei mi se pare... Da, nu știu unde mai mănânci cu 11 lei. Trebuie să tot mestești constant ca să nu se prindă aici. Practic tu-ți gătești mâncarea. Da, se practică aici în Asia. Uite, ciupercile sunt chiar nefăcute, trebuie să le gătești. Asta zic că practic amestec aici tot. Așa fac eu, acum nu știu dacă așa se face.
ziceam că seara se adună toată lumea aici, în zona centrală. Bine, e și vineri seara, dar așa am văzut cam în fiecare seară când nu ploua torențial. Toți oamenii se adună aici cu copii. Vin cu căței ăștia, la care le pun ochelari și tot felul de chestii și oamenii își fac poze cu ei. Dar ei sunt atrași de a-și face poze cu orice. Nu mai știu pe unde să merg ca să nu intru în pozele lor. Deci cu mine stau căței ăștia. Îți place această atmosferă de bălci? Poate că e animată, dar prea multă... Zici că suntem în Kuala Lumpur. Da. Adică Prea prima... multă vânzare de orice, totul se vinde, totul se face... Faci poze cu câinii bani, faci poze cu ăștia îmbrăcați așa bani. Uite, îți cumperi și o pasăre zburătoare. Deci în prima seară când am văzut câinii ăștia așa aliniați, am crezut că e ceva competiție din aia, știi, în care se premiază cel mai dresat câine sau... Dar nu, ei doar stau aliniați ca să-și facă copiii poze cu ei. Pe omul statuie l-am văzut pe scooter mai devreme. Îi fluturau aripile în timp ce conducea scooterul. Și repet, asta se întâmplă în fiecare seară, dacă nu plouă torențial. Doar că, cum e așa flux mare de turiști, tot timpul vin alți oameni și atunci le merge. Hai că se pare că nu doar oamenii au ieșit seara în oraș. Dar oare nu îi mănâncă? În Cambodgia îi mâncau, îi puneau pe grătar. Mai se pare că nu, trebuie frumos fericiți pe malul lacului. Da, și o duc bine, vezi că sunt bine făcuți așa. Uite. Dar testoasele am văzut că le mănâncă și ei, că au de vânzare. Dar șobolanii se pare că nu, dacă umblă așa liberi, mulți, fără să fie vânați. Seara, în zona pieței, e night market. Dar suntem șocați de câtă lume e. Suntem aici noi și tot orașul. De toți turiștii care sunt în oraș. Portughezii care vin cu grupuri au steac, altfel pierde. Hai să vedem cum arată atmosfera. Au orez de toate culorile și un fel de clătite umplute cu legume și ceva verdeață și sosuri pe care le mănâncă toți oamenii pe aici. O grămadă de carne și multe preparate pe băți. Street food în general. Mamă, îți fac ăștia capul calendar. Au și produse de patiserie. Asta e așa, ca moștenire după ce au fost colonie franceză. V-am zis că se vând geci groase.
Deci de iarnă. Și pălăriile astea plaușate pe care am văzut că le poartă foarte mult. Astea sunt castane, nu? Da, castane. Uite, ouăle astea nu știu ce e cu ele. Pentru că sparte și iese ceva din ele, dar nu cred că e balut, pentru că iese ceva galben. Nu știu dacă e pui în interior, dar arată dubios. Nu le întreb? Poate știi engleză fetele alea. Deci sparg oul și l amestecă așa cu un bețișor în interior ca să se amestece gălbenușul cu albușul. Cred că da. Aia e ideea. Da, da. E super aglomerat. Și nu e strada închisă, oamenii încă merg cu scuterul pe aici. Eu nu știu de unde au ieșit toți oamenii ăștia. Nici nu știam că sunt atât de mulți oameni în orașul ăsta. Uite, ești de la paletă. Crezi că ei mult gătesc pe grătar. La cărbuni, în general. Mi-aș lua și eu o clătită din aia, doar care carne. Și dacă vreau să-i spun să nu-mi pună carne, nu o să înțeleagă. Că nu ne înțelegem. Da. Sunt aici cu tine. Să nu ne pierdem. Aici se încheie vlogul nostru din Dalat. Ne-am simțit ca în stațiune. Da, chiar ne-a plăcut și ne bucurăm că am ales să venim aici, fără să fie un punct pe hartă unde ne doream să ne oprim la început când am ajuns în Vietnam. Da, nu știam inițial de Dalat. Ulterior am găsit informații despre și am văzut că e răcoare și am zis de ce nu. Da, și e un loc unde te relaxezi cumva, chiar dacă nu e neapărat un orășel foarte mic să fie complet liniște, adică e și trafic, se aud claxoane și autocare și mașini, dar nu e trafic într-un oraș mare și peisajul te duce așa cu gândul la o zonă unde te poți relaxa, unde te poți plimba. Merită pus pe hartă dacă vin în Vietnam și ai timp să te oprești în locurile mai puțin turiste, mai puțin promovate printre occidentali sau printre turiștii care nu sunt din Asia, merită să vii aici măcar pentru câteva zile, dacă vrei să fugi un pic de căldura din delta Mekongului sau căldura din zona de coastă. Mulțumim că ați rămas cu noi până la final și ne revedem în vlogul următor.